Ai și strumbat acolo. Hai să faci. Ia, Mamă, e grea. e grea? Ia, hai. Ce ochi e aia? E tot din noi. Da? Nu pot să cred. Ce? Monobunii! Hai că țin eu. Presupun că nu le mănânci pe toate. Da. E. Monobunii! Sunt 9 spioni aici. Și mai am una. Ce ochi e aia? Peste joc. Și mai am una. Mai am una de certificat. Ah, Asta sunt în toată atom. Șosete, pănuși, ieșiți! Pănuși, ieșiți! mă, și mai ai ceva. Ce? Să îmbraci put. Hei! Ce sunt aia? Ei, nu-i destul? Bă, da. Să fiu mai multă. Și un ăsta. Aoleu. Dar acum adună-le și pune-le aici. Hai, ia uite ce pici ai. Mamă, bă! Mamă. Nu mi-a dat să desia! Cine? Pugna! Dar era neagră și urâtă. Păi n-am mai avut bani să cumpere și pungă. Băi! Băi, mă lași? Am putut să mă ciuc Dani! Ia o stați. Și s-a pregătit aici o surpriză. Șoc! Mă buni! Mama, ce emoție am avut? Mamă, dar du ce ai zis? N-am fost cu minte, s-a terminat cu mine. Aoleu. Acum, hai Da, adună din pat tot și punem punga asta, te rog Ce? frumos. Ce? Păi toate ce le-ai zvârlit acolo. Asta, da, da? Păi da, uite, vezi, și chiloței, mama. Ce mă duci? Botoșii am pus acolo. Uite, vezi că ai căciulă? Pe aia neagră o iau eu de la școală. Da, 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 Ia uite, mă, ce căciulă cu blăniță. da. Așa cum îi place lui Tactu. Ia Eu să... dau nu, Dar eu pune dau și dulciurile, mama, e. Eu dau nu. Asta le punem la fond. Da. Și de seama este 28. Nu, asta nu sunt. Dar ce e asta? Este joc. Evident. Da? Ăsta ce-o fi? Ia uite, e ruptă asta. Nimic, mamaie. E Milka? Da. Păi văd și eu. Hei, asta folosesc mult. Atâta dulce ai avut? Da. Asta Restul le-am pus pe folosesc aia din YouTube. Păi dă spăl să văd și eu cum e. Poți? E prima oară când o am. Și ai nimic. Găsi și tata. Măi, Ce ți-a zis tata? găsește-ne Când ți-a zis? asta dimineața. Găsi și mă găsesc. Nu ți-am zis, mă, nimic. Găsi cocoșul. Cocoșul i-a zis, mă. Păi nu, ce nu știu de. De ce tremuri așa? Mă, Ce nu știu de. Găsește-ne, a venit măsiul la tine. așa zice? Da, așa am zis că vine pentru cocotacitul lui. Din limba lui. Ai văzut, ai stat toată noaptea mai bântuit Da, și când încolo nici n-ai simțit. da. Ia mă, E emoționant. astea sunt bomboane? Da? Se bagă în el. Ah, Se bagă în ăsta. cum să bagă ea? Bine. Ăsta. Stai așa, o fac eu. Stai, o poate el. O scoate el? Da. Nu știu cum. Mi-am arătat o iată la YouTube. Eu am uitat. Să nu-l strici.
Nici măcar nu l-am simțit pe moșu. Dă încoace. Dă încoace. Gata, George, cu filmarea, ajunge.